zărit aici în dreapta mea pe domnul Costin Teodorescu, doamnelor și domnilor, dar eu nu l-am zărit pe el. Am zărit papionul ăsta, da, că mi-a luat privirea, Da, ce să zic. dar știi de ce l-am? De ce? Pentru că toată lumea a spus, te duci la o dată în viață, da, vezi că Iuliana Tudor are un suflet mare de tot. Mai și am mă, zis, lasă, zic că hai să completez și eu cu papionul. Vai, nu știu cât de vai, mare vai, e sufletul vai. meu, dar sper să crească așa mare cât al tău. Auzi, cine te-a învățat textul ăsta? Da. Nu. E, școala. Că... Așa, da, da, Marina Almășan, că știu că lucrez cu ea, nu? Așa, spune-ne, Costin, tu te ocupi de petreceri cu copii. Da. Asta faci în timpul liber. Da. Ei bine, vreau să vă spun, Costin a avut o idee minunată și vreau să-ți mulțumesc pentru asta. A realizat un spectacol, acolo unde s-a realizat și o strângere de fonduri și fondurile acelea tu ai dorit să le oferi. Da. Și le voi da astăzi, pe 31 mai, înainte de 1 iunie, doar cu câteva minute, cred. Așa? Unor copii cu totul și cu totul speciali. Primului caz din această seară. Copiilor care sunt crescuți de bunici. Laura și Gabriel. Deci, Așadar, Laura și Gabriel, de la mine, un din spectacol. partea lui domnului Acide Fatării, aș vrea să te botez, mă, nici nu-mi vine să-ți mai spun pe nume, pentru că nu știu, îmi vine așa, îmi vine să spun un personaj, dar nu știu Teo. ce. Uite, Teo, hai, gata, te-am și botezat. Deci banii aceia merg la Laura și la Gabriel, îi salutăm și uite, el se află aici în seara asta pentru voi și cred că ai și pregătit ceva pentru copii, nu? Da, da, și pentru tine. Așa că pentru mergem mine? acolo pe scenă? Da, hai. Hai să mergem, dar stai Hai. că am ceva. Înțeleg că scena asta nu ți ajunge, mergem Am ceva aici, da? nu, am nevoie și de copii. Așa, Am aici de un săculeț. Jennifer, de Maria și de Și de Ștefan, da, ia să Hai. vedem, am aici un săculeț, dacă desfac fermoarul, toată lumea vede că este mâna mea, evident este un săculeț gol, îl vedeți cu toții, tragem fermoarul și trebuie să-l umplem cu ceva și banii nu sunt, stai puțin, că trebuie să apară, dar am eu ceva aici în buzunar, uite, am o eșarfă aurie pentru Jennifer, așa, mai am, să vedem ce mai găsim aici, o eșarfă roșie pentru Maria, o eșarfă galbenă pentru Iuliana. Așa, și eu un și o eșarfă joc, pentru Ștefan. Ce culoare vreți dumneavoastră să fie? Ia să vedem. Verde? Verde. O eșarfă verde pentru Ștefan. Este invizibilă, ține-o, te rog. Nu, ai scăpat-o, ia-o de jos, te rog. Așa, nu, Ștefan, te rog, ia-o de jos. O ții bine de tot în mânuță și acum facem așa. Avem un săculeț gol, toată lumea l-a văzut, da? Pune, te rog frumos, eșarfa aurie aici. Foarte bine, aplaudăm tare, nu? Pune eșarfa roșie, te rog, aplaudăm tare. Iuliana, te rog, pune eșarfa galbenă, aplaudăm tare. Pune eșarfa verde, ia-o de jos. Perfect, pune aici în săculeț. Nu, în săculeț, repede. Așa, foarte bine. Și acum vreau să mă ajute toată lumea, mâinile în față. Mișcăm degețelele și spunem așa. Și atenție, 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 atenție. Și cred că eșarfa verde s-a făcut vizibilă. Exact, eșarfa verde s-a făcut vizibilă. Asta este pentru Ștefan, ține-o tu, te rog frumos. Ștefan, deci n-ai una, acum ai 4. Și acum o invit pe Iuliana să mai caute aici în săculeț, poate mai găsim ceva. Ia să vedem, Iuliana, mai găsești ceva? Hopa! Este exact promisiunea pe care am făcut-o. Banii de la spectacol ajung la prietenii noștri Avem mici aici din... banii pe care, iată, colegul nostru îi oferă, doamnelor și domnilor, lui Gabriel și Laurei. O să-i ofer colegilor mei și promitem să ajungă acești bani, să ajungă familiei pe care am prezentat-o astă seară și pentru care e nevoie de medicamente, de sprijin în orice fel. Îți mulțumesc mult de tot suflet. și un singur lucru vreau să mai zic. Da? Mă auto-invit la toate evenimentele caritabile pe care știu că le faci, să încercăm să aducem bucurie în sufletele oamenilor mici sau Păi mari. atunci facem așa. Mâine, da, de la ora 15, în Mall Băneasa, Carrefourul din Mall Băneasa, va avea loc un eveniment semnat Crucea Roșie Română, acolo unde se va afla Krypton, Nicola, foarte multe grupuri de copii, fiecare dintre vedetele de acolo vor veni cu copii, Catrinel Sandu va fi acolo, eu voi fi acolo cu Tudor, cu copilul meu și te invit și pe tine, pentru că ne propunem acolo să facem un concurs cu ajutorul invitaților noștri, să strângem alimente care vor merge în familiile cu copii ce nu-și pot asigura traiul zilnic. Așadar, o acțiune pe care o desfășoară Crucea Roșie și la care vă invit mâine de la ora 15 în Carrefour Băneasa. Vă invit să fiți alături de noi. Promit Tu vei fi acolo, da? Mulțumesc, mâine ne vedem acolo pe 1 iunie de ziua copilului. Perfect, Vă pup pe toți, o seară mulțumesc! frumoasă! Mulțumesc mult! La revedere! Mulțumesc că a fost alături de noi Costin Teodorescu.